O expoziție de artă modernă stradală, deschisă de Institutul Cultural Român la New York, a avut parte de succes peste ocean, dar și de critici vehemente venite dinspre Organizația Diasporei Românești, care a acuzat ICR-ul de antisemitism. Ca urmare, Comisia pentru Cultură din Senatul României va ancheta și nu va analiza cazul. Cu mai multe informații și explicații despre acest întreg scandal, care s-a răspândit pe site-uri de internet și pe bloguri, cât și în presa de la București, Sabina Fati. Horea Roman Patapievici, unul dintre intelectualii cei mai verticali din România, cunoscut pentru vederile sale democratice și intransigente, este atacat de politicienii de stânga și de presa autohtonă, care servește interese de partid, cum ar fi de pildă Antena 3 și restul trustului fondat de Dan Voiculescu, sub pretextul expoziției din America, alminteri bine primită de critica de peste ocean. New York Magazine, o revistă cu tempe naționaliste editată de o parte a diasporei românești din Statele Unite, s-a revoltat din cauza unui ponei pe trupa căruia era tatuată o svastică, susținând că expoziția ar fi, cităm, un scandal cu securiști, svastică și sex. Mesajul a fost preluat de mass media de la București, iar scandalul s-a rostogolit pe fondul faliei tot mai accentuate în care se împarte lumea politică, dar și culturală din România, cea pro și cea antiprezidențială. Falia este forțată și falsă în același timp. Pe de altă parte, însă, faptul că Horia Roman Patapievici a fost numit în fruntea Institutului Cultural Român de Traian Băsescu, așa cum prevede legislația, este un motiv în plus pentru politizarea situației. Președintele Senatului, socialdemocratul Nicolae Văcăroiu, s-a grăbit astfel să ceară Comisiei de Cultură un raport în privința institutului condus de Patapievici. Institutul Cultural Român are menirea de a contribui la răspândirea culturii române în lume, iar odată cu aducerea lui Horia Roman Patapievici în fruntea lui, România nu mai este doar țara călușeilor, sarmalelor și micilor, cantonată în vechea viziune semănătoristă. Lumea culturală occidentală a descoperit astfel o nouă generație de regizori, o nouă generație de artiști plastici, dar și avangardismul noii literaturi autohtone. Cu toate acestea, președintele Comisiei de Cultură din Senat, poetul Adrian Păunescu, va fi cel care va judeca eficiența Institutului Cultural Român. Păunescu, unul dintre cei mai consecvenți poeți de curte din anturajul fostului dictator Ceaușescu, nu se sfiește de altfel nici acum să laude beneficiile sistemului comunist. Cunoscuta scriitoare germană de origine română, Hertha Müller, explică astăzi într-o scrisoare deschisă că Păunescu este, cităm, imaginea falimentului moral, prostituția personificată din timpul dictaturii și că cineva ca el ar trebui să tacă cel puțin 50 de ani, fiindcă este responsabil ca nimeni altul pentru dezastrul moral și cultural din epoca Ceaușescu. Aceeași Hertha Müller îl criticase cu două săptămâni în urmă în presa germană pe șeful Institutului Cultural Român pentru faptul că a invitat doi intelectuali cunoscuți, dar deconspirați ca informatori ai securității comuniste la conferințele anuale de la Berlin. Este vorba despre Sorin Antohi și Andrei Corbea Hoișie, care nu s-au retras din sfera publică și culturală. Horia Roman Patapievici, unul dintre susținătorii ilustrației, a fost astfel pus într-o situație destul de delicată. Sabina Fati, Radio Europa Liberă, București. Iată cum a comentat scandalul expozițiile de la New York, astăzi la București, la o conferință de presă, Horia Roman Patapievici. Acesta este poneiul. Dimensiunea lui este cât a unei palme. El este mărit, a apărut pe ecranele televiziunilor în mărimi faraminoase. De fapt, el este cât o palmă. S-a afirmat că ăsta este un simbol nazist și ceea ce face ICR este să exporte simboluri naziste în Statele Unite. S-a afirmat că în Statele Unite afișarea simbolului svasticii este interzisă. Consultați legislația. Este fals. America continuă să fie o țară liberală, slavă Domnului. Acolo niciun simbol nu este interzis. În schimb, este interzisă producerea în public a svasticii atunci când ea ștampilează o sinagogă sau o casă în care locuiește o familie evreiască. Raționamentul este simplu. Dacă pentru ei este interzis acest lucru în Statele Unite, întrucât simbolul ca atare în public nu este interzis, înseamnă că pentru ei poneiul este fie o sinagogă, fie o casă în care locuiește un evreu. O declarație făcută la București de președintele Institutului Cultural Român, Horia Roman Patapievici. Doamnelor și domnilor, ascultați emisiunea Moldova la ora 7, prezentată de la Praga de Mircea Țicudean și Oana Serafin. Într-o tiranie, scria zilele acestea comentatoarea politică Anne Applebaum, autoarea unui amplu studiu asupra gulagului, un scriitor adevărat este ca un guvern secundar.
Anne Applebaum se referea la Solzhenitsyn și la rolul său unic în istoria recentă. Solzhenitsyn, scria ea, a dus un război cu o supraputere și a subminat-o cu singurele unelte ale scriitorului, cuvântul. Pentru istoricul și analistul politic de la Chișinău, Gheorghe Cojocaru, rămâne un semn de întrebare de ce scrierile laureatului Premiului Nobel pentru Literatură nu se regăsesc în traduceri și la Chișinău. Se pare că Alexandru Solzhenitsyn, în perioada de până la expulzarea sa din fosta Uniunea Sovietică, nu a poposit niciodată la Chișinău, dar a cunoscut în calvarul său prin universul concentraționar sovietic mai mulți basarabeni, unii dintre ei regăsindu-se ulterior în paginile arhipelagului Gulag. Cu ceva timp în urmă, în presa de la Chișinău se puteau întâlni povestiri ale unor oameni cu un destin la fel de dramatic ca și al marelui scriitor, care l-au cunoscut pe Solzhenitsyn după gardul de sârmă ghimpată. Suficient pentru ca scriitorul să-și poată forma un punct de vedere asupra destinului unei populații căzute sub tirania regimului comunist. Am putea presupune că informațiile culese de la basarabenii închiși în lagărele sovietice i-au permis mai târziu lui Solzhenitsyn, deja în epoca perestroicăi lui Gorbaciov, să-i ceară liderului URSS de atunci să dea libertate Moldovei. Vă referiți la celebrul său manifest Cum să construim Rusia, care era totodată un apel la sinceritate către autoritățile de atunci de la Kremlin, către Mihail Gorbaciov, dar și către toate popoarele din fosta Uniune Sovietică, în care Solzhenitsyn intuia destrămarea Imperiului Sovietic și își manifesta preocuparea pentru viitorul statului rus independent. Anume atunci le-a cerut liderului sovietic să lase statele baltice să plece și să dea drumul și Moldovei să-și aleagă un destin liber. Vocea sa însă nu a fost auzită, cu toate că evoluțiile istorice ulterioare i-au dat absolută dreptate. Deși opera lui Solzhenitsyn e tradusă în toată lumea, la Chișinău nu s-a tradus, se pare, nimic din bibliografia sa. Cum putem explica această situație? Nu s-a tradus, poate pentru că moldovenii preferă să-l citească în original pe marele scriitor rus, poate că se traduce mult și mai bine la București, deși traducerile sale în limba română nu circulă prin librăriile din Chișinău. Oricum, nu este o situație deloc fericită și mi-ar plăcea să cred că opera lui Solzhenitsyn abia de acum încolo își va găsi traducătorul din Republica Moldova. A fost istoricul și analistul politic de la Chișinău, Gheorghe Cojocaru, răspunzând întrebărilor Vioricăi Zaharia. Pentru profesorul Vladimir Tismăneanul de la Universitatea Americană Maryland, gestul președintelui României de a decora post-mortem pe marele scriitor are o semnificație aparte în eforturile României de a se distanța de trecutul totalitar. Decorarea postumă a lui Alexandru Solzhenitsyn de către Traian Băsescu cu cea mai înaltă distinție a României este un gest de o nobilă încărcătură simbolică. Solzhenitsyn a fost într-adevăr cel care, într-o vreme a înghețului totalitar, a știut cum să țină minte, salvându-se pe sine și salvând demnitatea culturii ruse. Față de un Simonov sau un Ehrenburg, față de un Fedin sau Paustovski, Solzhenitsyn a avut un enorm dezavantaj pe care a știut să-l transforme în șansă. A trăit în lagărele staliniste. Nu a pactizat cu birocrația, nu a profitat niciodată de pe urma sistemului. Aș menționa faptul că pentru Solzhenitsyn răul nu a fost câtuși de puțin banal. În arhipelagul Gulag avem portretele unora dintre călăii din vârful piramidei, precum și cele ale unora care au servit drept echivalente comuniste ale capoului din lagăre naziste. Solzhenitsyn a fost, cum a scris cândva Monica Lovinescu, zecul deținutul paradigmatic. Solzhenitsyn a șocat inteligenția vestică, dar și pe membrii senili ai unui birou politic gerontocratic prin atacul împotriva lui Lenin. I-a datorat mult lui Nikita Hrușciov, cel care a permis publicarea lui Ivan Denisovici în 1962, dar nu s-a oprit la poziția hrușciovistă. Critica sistemului la Solzhenitsyn merge la rădăcinile filozofice ale utopiei totalitare. S-a scris în ultima vreme despre naționalismul, va chiar despre un fel de antisemitism al lui Solzhenitsyn. Trebuie amintit că scriitorul a respins categoric acuzația de antisemitism, declarând, citez, antisemitismul este o atitudine nedreaptă, bazată pe prejudecăți împotriva întregului popor evreu. Nu există în opera mea o asemenea atitudine. Am încheiat citatul. Istoricul american Richard Pipes a negat că ar exista o asemenea înclinație în scrierile lui Solzhenitsyn, inclusiv în controversata Rusia și evreii două secole împreună. Rămâne însă faptul că, mai ales în ultimii ani, pozițiile publice ale acestui apostol al libertății au înclinat spre un anumit autoritarism rusocentric. Dar cum scria Anne Applebaum, autoarea unei formidabile istorie a Gulagului, opera sa a contribuit la recunoașterea drepturilor omului ca un element legitim al dezbaterilor internaționale și al politicii externe. Celavec este celavec, omul este om. Acest ireductibil principiu etic însemna pentru Alexandru Solzhenitsyn că individul nu poate fi umilit de aparatele statale, că demnitatea sa este non-negociabilă, că ea nu poate fi trunchiată și înjosită
Canarii Răului. De la Washington, pentru Radio Europa Liberă, Vladimir Tismanean. Lovitură liberă. O rubrică de Traian Ungureanu.